Astăzi, pentru prima dată, o să facem un outfit battle până în 1500 de lei, un pic mai altfel, împreună cu domnul Bisoi și cu doamna Mihaela aici de față. Sunteți pregătiți? Faza în felul următor, o să trebuiască să vă îmbrăcați în 5 minute, un outfit până în 1500 de lei. Partea cea mai specială de data asta este că Bisoi o să-l îmbrace pe Oprix și Mihaela o să-l îmbrace pe Mocioiu. Nu. Ba da. Și mai avem o regulă nouă de data asta, de asta nu era nimeni aici, din păcate, dar n-am vrut să zic, gen. Asta este, vă aștept, haideți băieți aici, vă rog frumos. Nu, iar ăștia, nu mai Deci cam asta se întâmplă, din păcate. Faza e alta. Faza e că de data asta jucați piatră, fără frică, hârtie. Unul dintre voi trebuie să facă un outfit doar de la femei. Ăla care pierde. Da, e visul meu! Deci, acum voi decideți, voi faceți ce vreți. Hai că Unul dintre voi trebuie să facă un outfit doar de la femei. Vă rog, care vreți să îmbrăcați de la femei? Piatră, fără frică, hârtie. 3, 2, 1. Ce vrei? Deci, stai, Adira și eu de la bărbați. Da, acum vin. Adira și eu de la bărbați, nu? Oh! Poartă 47. Problem, big. No small, big problem. Hai, e ok, Oprix, o să te descurci cu chestia asta. Bisoi, domnul Oprix, de data asta outfit doar de la fete. Aveți un singur reverse 1, nu vă dau mai multe informații. Ce avem? Un reverse 1. Ce înseamnă? O să vedeți. Hai, dă-mi să. Start! 5 minute. Haide, domnul. 1500 de lei și 5 minute, fratele meu. Haide de la fete. Wow! Hard rău! Hard rău. Ok, deci trebuie să o iei obligatoriu. Avem un reverse 1, da. Ce mă? Avem un reverse 1. De ce că am atins-o? Nu, pentru că a zis wow. Avem un singur reverse 1 pe care și Mociu l-a avut, ba da, avem un... Aici ce să faci? Avem un reverse 1 pe care trebuie să-l folosești. Stai și nu putem să alegem măsura? Cred că asta e bună, băi! Wow! Dacă o ating, o iau sau nu, gen, dacă te hotărăști final, gen. Oprix, ce zici? Să mai aștepți. Mai uite. Cât timp mai am? Cât e? Wow! Ăștia-s juicy? Da, alea juicy. Vrei să-i pui așa mare pe fund, Păi nu, Oprix că nu juicy? știu dacă o să intre. 5 minute, da? De cum? Haide! Ce vrei? Deci fii atentă. Nu băgam seama pe ăla. Faza e în felul următor. Trebuie să ai grijă, pentru că dacă un produs rămâne, produsul respectiv nu mai putem schimba, Mihaela, absolut deloc. E foarte ușor. Dar ce stai? Vrei să-l îmbraci aici, în Nike Tech? Dar cum? De Îți unde? place de aici, cu Nike Tech-ul de astea? Da. Nu, îmi place Under Armour. Ok, deci trebuie să ai un produs minim din capsula Tech, tura asta. Din ce? Din capsula Tech. Ți-am zis că o să fie reverse. No. Data asta. No! Asta e, el s-a pregătit de altceva astăzi. Care Nu o să Tech? fie așa. Trebuie să ai minim un produs din gama asta, Tech-ul. Din păcate, n-am ce să fac, domnul Mocioiu. Deci, din păcate, nu, ia-l pe ăla, n-ai voie să-l iei pe ăla. De Nu! Nu ai voie. Ba da, mi-a zis, ia-l pe ăla, am auzit. ce-a zis el, dar eu pusesem mâna pe el. A zis, Firar. ia-l pe ăla, n-au eu. Pare rău, mine. Bă, nu mai zice nimic. O să avem câteva reverse 1 de data asta, domnul Mocioiu, pentru că știați deja regulile. Firar să fie. Mihaela, nu trebuie să te Mihaela, așa mai ai 3 tare. minute și 52 de secunde. Uite aici, uite rochia asta dacă vrei, uite. Spart așa pe crag? Nu știu ce să zic about that. Sigur, nu Crăpata? o să vezi, uite. Vrei să o dai E așa? scump Mai ai outfit-ul timp, ăsta, repede. cred. Nu mai am timp, oricum dăm plus, că ne știm. Ne cunoaștem, nu? Aia o să fie interesantă pe el. Nu, vreau rochia asta. Ai 3 minute 42. De unde iau asta? Asta e? Da. Ia-și mie Excel, te rog. Trebuie să sun și o contabilă, să anulăm colaborarea între fii. Ce măsură? Cea mai mare, da? Da. Asta e cel mai mare, el. Ce preț e aia? 300 de lei. Mai e 1200, da? Asta e scumpă, mă. Da, probabil. 505, hai mă, George. 550, deci ai 850 cheltuiți până acum. Nu mai trebuie. Ce vrei să mai pui? Trebuie ceva simplu. Îmi trebuie șosete roșii. Și Adira și iau de la bărbați, da? Poți să iei de la bărbați, da, și într-adevăr, da. Se pune gratis asta, e cadou. Da? Merge, că e fix set. Oprix, astea sunt ale tale, poftim. Da. Ești mulțumit? Da, nu mai pot. Bă, sincer, o să fie interesant să-l vedem pe Oprix Păi îmbrăcat cred că de ăștia trebuie să iau gasa. E bun. așa. Deci așa vrei? Ryan, Mocioiu, taci din gura aia. Mociu, ce ai făcut? Ce-am făcut? Mihaela, vrei să mergem și partea elaltă să ne uităm? Unde? Nu vrei să începem cu Adidas? și Acolo mergem sunt și partea femei. elaltă? Nu, tu minți, Georgescu? Putem să mergem unde vreți voi să mai stăm. Eu nu ajung, mă. Stai, hop. Ce vrei? Hop, trebuie să ai un produs minim din gama Tech, te rog. Și produsele mi le dai mie în mână și rămân definitive după ce Gata. Ăsta rămâne sigur? Da. Ăla lași acolo, dacă nu-l iei, te rog. La loc. Ăsta este 379 de lei. Bun. N-ai voie, ai zis bun. Băi, dar Ce nu ai l-am zis luat, bun? am pus Nu, mâna n-am zis la bun de asta. Ai zis bun, Am nu zis e bun la bani. A zis bun. Am auzit bun. Am auzit bun. Nu intră în gama Tech cu Cum nu Adidas. intră? Intră. E Adidas. Ăsta mai e ultima variantă. Ăsta. Bună, Georgescu. Gata? Ok. Mai am buget? 600 cu 379, deci 979, 980 de lei. Deci mai ai Așa. 520. Vezi că trebuie să iei Tricou și gen- Adidas. Și Adidas. Atât. Mihaela, Adidas. Sunt foarte scumpe Adidas. Nici taie n-are de aia. Uite și sunt buni, Uite așa. Ia uite.
direct working stop. Stai, iau pe outfit. Talent cum ar veni. Iau pe outfit. Dar kendame nu te-ai gândit să-ți faci kendame? Sau urmează să vedem kendame? Urmează, momentan sunt ambasador la Chrome pe România. Am văzut. Și normal că o să fac kendama mea. Deci o să faci kendama ta. 100%. Dă-mi pe ăștia 49. Nu, 7. Ok. Georgescu este Cel mai mare număr. 45, nu cred că ai. Dar sunt bun, sigur. Oh, ai pe negru full? Da. Ăștia sunt. 48. Păi o să le pui pe astea roșii, să știi. Și alea îți rămân ție toate Stai. 500 legeri. Câți bani mai avem? Numai... Tu poți să faci ce vrei, te las să faci ce vrei tu cu el. De data asta, Dă-mi gen la tricou. outfit ăsta n-ai cum să nu faci ce vrei. Zi-mi gen. tricou neapărat. Ăsta roșu. E fix set. Ok. De ce vreau nu l-ai făcut complet la roșu? Cum? Da. Nu, aia. Sau uite asta așa. Și aia e Ia uite. Aia m-aș duce pe ea. Fix de pe Italia arăți. De la Gina Feller. Păi și eu zic că e gata. Gata? E ok? Da. E ok. Ești mulțumit, Oprix? Foarte mulțumit. Îmi pare rău să zic că a trecut și timpul. Astea sunt hainele care au rămas. Acum vreau să-mi spui sincer, cum ți se pare? Se putea și mai rău. Și mai rău? Da. E sigur? Da. Bă, voi credeți că tu ești pregătit de să vezi cum o să arăți cu fusta aia pe tine, cu rochia aia pe tine? Părul de Crede-mă. socot? Eu l-am văzut dezbrăcat și e ce trebuie. Păi și O să lași ia desculți. tricou. O să lași, poți să-l lași fără tricou dacă vrei, gen. Bine, repede. Haide! Haide, mociuiu. Cât? 530? Mai ai 520 și mai ai 2 minute și... Pe stai 5 liniștită. secunde. Bune, n-aveți Adidas la 500 de RON aici? Ba, ei sunt, dar trebuie să-i caute Mihaela. Și de la Nike, nu știu dacă găsești, că Nike în momentul de față e expensiv. Mihaela, te rog să lași perechea acolo. De ce? Lasă acolo, că n-ai voie să o iei decât dacă o iei definitiv. Ah, Iau, că nu găsesc. Păi stai. Ok, este și mai ai 520? 50 de lei. 50 de lei? Da. Gata, asta a fost? Da, Asta a fost, nu? Mi-ai rămas cu 50 de lei. da. Băieți, wow! Mociuiu, Ce? mulțumit? De ce Da. ai ieșit? Nu prea se potrivesc culorile, dar dacă am avut o greșeală. Da. Că eu voiam negru să fac. Ce vrei acum? E vina lui Georgescu, oricum. Băieți, outfiturile sunt gata, poți să-mi aduci Birkenstock-urile aici, că astea sunt ultimele perechi pe care Oprix le va primi. Nu, vreau să-mi ziceți o părere voi, nu știu dacă ați văzut ce a luat. Voi ați văzut tot? Nu! Mai bine. Nu, n-ați văzut? Nu, ei luat gentuță pe pizza. E ultima problemă. Da, e cea mai mică Ți-a luat problemă. chilul scoată în cur? Dar sunt șanse ca acest lucru mai încolo să-l coste pe Bisoi, o să vedeți. Sunt șanse să-l coste, depinde foarte mult. De ce? O să vedeți. Puteți să mergeți să vă schimbați, băieți. O să rămân cu ei să stau un pic de vorbă. La cabina de vorbă în partea dreaptă, chiar acolo. Mă anunțați că sunteți amândoi gata ca să veniți în același timp, vă rog frumos, da? Ce urmează să vedem din partea voastră? Urmează să vedem haine și din partea ta, Mihaela, acum? Să zic? Nu, ține pentru tine. Da, o să-mi fac și eu mărciul meu. Ryan, sunt de acolo în spatele camerei. Dacă nu știați, Ryan s-a ocupat de tot, de trimis Da. colete, de asfalt. Deci pe el îl înjurați dacă e ceva greșit. Normal nu 100%. că să facă haine. Deci urmează, nu? Din partea ta ce urmează să vedem? Am vorbit mai devreme de kendama, urmează să Urmează să vedem. scot album acum. Ok. Da. Cu cine? Cu cine e Travis. producătorul? Cu Travis? Producătorul ori Quick, Ok. ori Spania. Ok, și ferma de vipere cum mai merge? Am vândut-o, dar am rămas cu veninul. Și ferma de struț? Nu mai am două frigider. Unul, chiar mai am un ou de Chiar sus avem unul acasă, de da. sus, în Mi-a fine. adus cineva acasă, În da. fine, da, eu o să scot album cu Ariana Grande. Da. Și pe partea profesională urmează, ne apucăm de Snapchat. Adică avem planuri mari. Ok, deci ai o direcție foarte bună. Da. Așa. Și altceva ce mai urmează să mai faci cu viața ta? Urmează nou drop de mărci, Când? care o să fie hard. Care sunt planurile, de fapt? Spune-mi un pic zona asta de haine, pentru că am văzut că ai scos acum astea 500 de tricouri. Băi, urmează știi să- ce mă oftic rău? Că nu pot să le scot ieftine. Băi, știi care e faza? Faza e în felul următor. Dacă vrei să scoți tricouri ieftine, sunt tricouri pe care oamenii nu o să poată să le poarte niciodată. Bă, e asta nu poarte. înțeleg. Ideea e că copiii vor foarte mult să aibă ceva de la mine. Ok. Nu contează calitatea atât de mult pentru ei. Credeți? Da, asta e problema. Dar eu nu sunt, adică părinții o să simtă asta, știi? Da. Asta Și zic, asta voi e nu nașpa. credeți că o să fie la părinți? Adică un pic ăstea gen- chiar sunt foarte calitative. În fine, hai că nu suntem aici să vorbim doar de mărci. Ok, Întreabă ce vrei tu. Hai. așa, despre ce mai vrei tu să-mi spui din Vreau viața să-mi ta? iau M390. Urmează să facem copil. Când? Doamne ajută, când o fi? După ce mi-au seria 7-le 5.0 lui M2 nu vreau să mi iau. Ok, Și M2UF. ok. Îmi doresc să-mi fac casă. Deci gata, nu mai vrei să mai stai în chirie. O să stau în continuare, dar Și unde vrei să faci casa? Pe lângă Dorian? nu. Ok. Vreau, cred că tot pe undeva pe lângă Znacov. Eu aș vrea tot pe lac, doar că nu există atât teren cât vreau eu și foarte scump, sunt milioane de euro. Vreau să fac casă și în jur să fac circuit. Ok, Capa, și bisoletă? Urmează să pleci în țară? Da. Lumea așteaptă, adică am văzut că și pe TikTok e o chestie prin care lumea așteaptă să duci în Da, oraș. dar e foarte complicat. De ce? Pentru că după bisoleta mi-a luat 2 sau 3 luni să mă revin. Serios? E puizant. O lună de Nu știu că stai doar într-un căcat de rulotă cu care se strică, stai doar pe drumul. Bine aia că ați luat voi rulota aia care era hârgălie, gen. Logic, doar nu e rulătă de 150.000 de euro. Bine, și asta Ăla e vreau să hazul. fac cu copiii în halul ăla, nu? Băi, sunteți gata? Da! Hai. Da, da. Un pic Stai mai acolo, desfăcut Opri, stai. ăla, un pic mai desfăcut. Da. Da.
Fără tricou? Da, păi nu i-a luat, ia uite. Păi dă-și-am eu pe portocaliu acasă. Bă, ăștia este pantaloni? într-adevăr un outfit foarte rău, dar sincer nu cred că poate să fie nimic mai rău decât ceea ce a făcut Bisoi. Oprix, te rog, du-te. Larisa! Da, și-a crăpat pe crack! Lasă un pic să-i fac style! Da-te! Ești băiat, bă! Hai, fuța! Hai, că acum sigur vreți să-l vedeți și pe Bisoi îmbrăcat așa. E foarte simplu. Dacă vreți să-l vedeți mai repede, apăsați butonul ăla de subscribe, pentru că golul nostru este să ajungem la suma de 300.000 de abonați. Și știi ceva? Mai e și gratis. Dai un pic, mă, fată, mă, să... Stai așa. Dai un pic să trag de asta, un pic așa. Închide. Stai, mă, lasă-mă să trag asta. Nu, ce? Nimic. Am rupt-o? Am pânit un pic. Ai luat-o pe dos. Nu, ce se poartă? Ai luat-o pe dos. Du-te și ia-o bine. Nu! Du-te și ia-o... Are decolteu! Nu, te duci și bine. Du-te și ia-o. Așa, și care e surpriza? Surpriză? Vrei să știți surpriza? Ești pregătit? Da. V-am zis de reverse 1, nu? Nu! Așa. Hainele lui Oprix vor fi pe tine Exclus. și hainele lui Bisoi pe Mihail. Hainele Lui Mocioiu. Te rog frumos să te duci să te schimbi. Aștept să vedem asta. Hai, du-te cu Oprix acolo. Coaie, primul, aia e flash care nu mai poți să o... Dă-mi alta. Îți dă altă măsură. Dă-i care mai acolo măsură, mai măsură. Acum vă schimbați împreună. Eu sunt ok, că oricum m-aș îmbrăca gen. Dar Bisoi, eu i-am zis că o să fie ceva rău, dar n-a vrut să mă creadă. O să fie a lui. Stai, fă că tot cu mine pleci. Divorț. Hai să vezi ce-ți dau un cabel. Hai cu mine să pleci cu mine. Băieți, a venit momentul să vedem cum v-au îmbrăcat ei pe voi sau dacă și-au bătut joc de voi, ei trebuie să suporte consecințele pe care le-au făcut. Foarte tare ideea asta cu unul. Da, nu? Da. A fost așa o chestie de data asta. Haideți să vă vedem! Mihaela, Bisoi! Wow, ia vino să-i vezi. Ia uite-l! Ia uite-l! Ia uite-l! Ia uite-l! Băi, E cald. a? E cald. Zici? Bă, sincer? Da? Ești mulțumit de ce ai făcut? Da, Georgescu. Vine aici. bă. Vezi, nu te da la alți bărbați Vine de aici, față bă. cu mine. Alo. Hai. Ce piept? Făi, nesimțită, uite ce cur ai făcut Ia. de la sala aia. Vino încoace, unde te duci? Te duci la alți bărbați, stai aici. Sincer, ești mulțumit de ce ai făcut lui Oprix? Dacă ai fi pirat, Femeile? Ia mă mână. vezi că nu Au, băi. Și George, vrei să arăt pe aia? Ia. Ai, George! Păi ce faci de față cu mine? Bagabelo! Dar ce se Și tot? vrei să vă dau noua veste? Ia zi. Și bonța. No. Cu cine, făi? În câte luni? acolo. Stai că faci o prostie mare. O să rămână de pătos să-ți facă o prostie mare. Nu vreau și pizza. Ok. Da, tru. Păi nu, cum vi se pare ce a reușit să facă până la urmă Bisoi? Nu. Naște, băi, stai și vă uitați! Hai, întinde-te. Întinde-te. Niște Air Max cu codul Georgescu! Puteți să folosiți contul Georgescu la orice produs. Păi, sincer, vă trebuiască să ne aduceți un mop să strângem și noi. Ești ok? Haide. Băieți, cred că cam asta e cu vlogul de astăzi, că Bisoi pare că cum subscribe și ca de fiecare dată apăsați butonul ăla de subscribe, fraților, că ne ajută enorm. Du-te acolo, te rog, și arată-le. Hai să o ajutăm. Am intrat toți în cabina de probă. Doamne Dumnezeule mare, da, cam asta.